Bă, fraților, vreau să vă zic tot ce s-a întâmplat și de ce am fost supărat o perioadă și n-am mai postat. Păi, în primul rând, n-am mai postat pentru că, bă, eu văd că nu mai vă punați deloc și adică nu vă zic de rău, bă, da, eu, bă, chinui cu videourile astea, bă, bag muncă în ele și voi că pe bă, nu vă abonați, nu vă zic de rău, dați like, comentarii, da, îți mulțumim și de astea. Bă, dar vreau și eu niște abonați, ăla, că numai 23 am rămas. Bă, e foarte puțin pentru mine și nu vreau să vă zic că, vai, nu vreau să mă credeți că nu sunt mulțumit de voi, de așa, dar mă, nu vă zic rău, nu vă zic nici de bine, dar vă rog, mă, abonați-vă puțin, mă, la mine, mă. Și faza a doua e că Rareș, 200 Gaming, bă, cum Dumnezeu a făcut ăsta 102 abonați dacă, bă, un prieten de-a meu în 2 ani n-a făcut nici 100, are 78 și omul ăsta în câteva luni, din martie el a început, ca să știți, din martie 2023. Bă, eu am început de Bă, stați puțin, că acum creierul meu de babuini și o dat puțin seama că el a început mult mai devreme decât mine. Și el a mers mai departe, adică a făcut mai multe vizionări, mai multe de astea, mai multe căcaturi. Da, mă. Deci, gata, o descoperit Ionu Săranu America, bă. Deci, vă rog, dați un like și un subscribe la babuinii ăștia doi. Că, uitați și ălea cât ce triște. Vă rog, dați un like, că nu mai au like-uri. Și trebuie să-i dau de mâncare și n-am bani, că trebuie să cumpăr cu like-uri. Subscribe-uri. Ăsta micu vrea subscribe-uri. Uitați și plânge săracu. Așa că vă rog, mă, ca să-i dau și o cămii de unsi. Mulțumesc frumos. Din țănege. Doamne, votă, mai dați un subscribe și voi. V-am pupat. Pa!